Bună ziua tuturor, bine ați venit, eu sunt Meme și ca de obicei vă sunt astăzi călăuză pentru citirea energiei în curs. Vă rog, țineți cont de faptul că mesajele s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea. Suntem și noi unici, suntem și noi originali și nu toți poate avem în gând același tip de provocare. Bun, să vedem, încerc să fac două variante. Bun, avem cele două variante, cele două frecvențe, să vedem în care intrați, portocaliu sau galben. Încep cu 1 portocaliu, după continuăm cu 2 galben. Să vedem mesajele pentru voi astăzi. Astăzi ca și energie, ca și vibrație. Să ne orientăm mai mult asupra recunoștinței. Este o fază lunară aproape de o lună plină, adică să ne evaluăm puțin statusul actual și să fim recunoscători pentru asta, pentru că din vibrația și frecvența recunoștinței, Jupiter, care este aici ca semn, ca și guvernator, aici avem săgetătorul, se va ocupa de extinderea stării noastre de bine. Avem energia gemenilor, iată axa cunoașterii, 180 de grade între semnul gemenilor și cel al săgetătorului. Este o axa a cunoașterii, o axa a dezvoltării la nivel de intelect, dar să ne ridicăm intelectul de la planul fizic, de la ceva mic la ceva mare, mai spiritual, mai profund, și luna plină în Gemeni. Iată cum o axă lucrează pentru noi aici, să îmbrățișăm fluxul organic al vieții, viața așa cum este ea acum. Este o axă a înțelepciunii, să știți aici, activă pentru voi. Cartea Decide și semnul unei pene, da, care poate fi și pană de scris. Să ne concentrăm atenția asupra propriei noastre persoane, a propriei noastre valori, să ne vindecăm, să ne apreciem mai mult. 5 de cupă. Nouă de spadă, păi nici nu e de mirare. 7 de bâtă și Marea Preoteasă. Bun. Marea Preoteasă aici vine și spune, ai căutat tot felul de răspunsuri până acum, de-a lungul timpului. De câte ori ai fost în vreun impas în viața ta, indiferent de natura acestui impas, indiferent de natura acestei provocări, ai fost complet dat peste cap. Ai ajuns să nu ai somn noaptea. Ai fost măcinat de gânduri până la epuizare. Ai intrat în stări de depresie, te sufocai, n-aveai aer să respiri, nu găseai efectiv niciun capăt de linie, niciun mod în care să ieși din povestea asta, nicio formă prin care să crezi că te poți ajuta.
7 de bâtă vine cu forță interioară, este formată din 1 și 6. 1 este asul de bâtă, 6 este 6 de bâtă, succesul. Este momentul acela în care înțeleg că dacă schimb ceva acum, va fi bine și în viitor. Iată, tânăr, mai puțin tânăr, dar mai bătrân, să spunem, că nu știu cum să spun altfel acum, să înțeleg că degeaba îmi blochez emoțiile. Aici vedeți că se face un baraj pentru apă, apa este emoție, degeaba îmi blochez emoțiile, degeaba fug de ele sau degeaba mă scald în propriile mele emoții, că până la urma urmei mă voi înneca, și să capăt cunoaștere. Să decid ce vreau să fac în viața mea, pentru că sunt aproape de închidere de ciclu, adică este energia în curs, în punctul de a te împinge față în față cu o decizie importantă de viață, cu o, cum să-i spunem, cu o situație din aceea în care efectiv oala este sub presiune și va bubui, dacă nu decizi că este timpul să ai grijă de tine, dacă nu este timpul să înțelegi și să capeți o profunzime, o înțelepciune, să înțelegi viața așa cum a fost ea, în primul rând să o accepti. Cinciul de cupă este o carte care vorbește despre această stare de pierdere totală în fața unei fatalități, da? Poate fi și o carte care înseamnă doliu. Ei, frecvența aceasta joasă este admisă o anumită perioadă de timp în viața unui om, însă nu putem rămâne acolo. Nu putem, pentru că altfel ne distrugem, ne punem complet pe pauză viața și frumusețea aceasta. Și Marea Preoteasă aici vine și spune: înțelegi că este o forță mai înaltă în jurul tău care nu te lasă, care are grijă cumva să echilibreze lucrurile? Dacă răspunsul este da, mai vine o întrebare: înțelegi că și tu ești parte din acea forță colosală care este în jurul tău, că ești o extensie a ei și că tu ai puterea să decizi acum să-ți schimbi viața? Dacă da, atunci există progres aici și stare de bine. Haideți să clarific un pic ce se întâmplă cu recunoștința. Vă văd foarte pesimiști, sunteți probabil grupul care se lasă așa pătruns foarte ușor de probleme și iese foarte greu din ele. Avem Scorpionul, Gemeni, Săgetătorul încă o dată și Peștii. Și avem Nebunul. Voi față în față cu un nou început, voi față în față cu decizia de a schimba un pic apăsarea asta pe care o aveți, de a poate accepta lucrurile așa cum sunt și poate accepta că în sfârșit au ajuns la final, că nu mai are niciun sens să sperăm în ceva ce a apus. Și asta este o variantă și o opțiune. Prințul de cupă. Pe voi vă neliniștește pentru că, deși situația este cumva la un capăt de drum, se prezintă în fața voastră o finalitate, s-ar putea ca situația aceasta să vă tot împungă din când în când, că vorbim despre un necaz care tot apare, că vorbim despre o lipsă care se tot reactivează în viața voastră, că vorbim despre o persoană cu care nu mai sunteți împreună, dar vă mai tot știți cum gâdilă, vă mai tot caută, tot în punctul în care va trebui să decideți ce vreți să faceți pe mai departe sunteți. Iată, finalitate și Împăratul. Și voi decideți când. La voi este puterea. Cred că ați avut de-a face cu cineva foarte puternic, cu cineva care și-a controlat foarte mult
stările, cu cineva care posibil să vă fi controlat pe voi foarte mult, să fi știut exact ce să vă spună, când să vă spună, cu cineva care are foarte multă energie de foc. Aici am semnul berbecului, dar am și semnul planetei Venus, adică Taur, cu cineva care nu v-a ațățat, a știut, sau poate nu a știut, a făcut-o involuntar, cum să prezinte situații, provocări în viața voastră ca să vă testeze vouă valoarea. O persoană pe care a trebuit să o întâlniți ca să învățați ceva din povestea asta. Cavalerul de spadă. Și care să vă facă, pentru că aici este vorba despre decizie, să învățați, să decideți mai repede pentru voi ce anume este potrivit și ce nu. Întreaga relație care se prezintă aici pe masă a avut rolul de a vă scoate pe voi la lumină într-o vibrație de determinare, de decizie. Cred că lăsați totul în voia sorții așa, ceea ce este ok, însă atunci când lăsăm ceva în voia sorții, trebuie să plasăm și o intenție acolo, adică să ne fie bine, nu să lăsăm așa, să luăm astăzi un bobârnac, mâine un șut, că le lăsăm în voia sorții. Nu e chiar așa. Persoana asta în permanență se uită, să știți, cumva către voi, dar se uită către voi așa din când în când, să spunem, și cu frimituri, nu cu pita, da? Se uită așa din când în când. Ori voi aici chiar va trebui să faceți un pas înainte și repede, aș putea să spunem. Copilul. Fie să faceți un pas înainte pentru că este nevoie să aveți grijă de voi și de copiii voștri, fie pentru că este vorba aici despre imaturitatea voastră emoțională, despre faptul că nu vă eliberați ușor de tristețe, de probleme, că deveniți așa ușor depresivi și apatici, pentru că vă dați puterea, aici sunteți complet inofensivi și nu aveți putere, copilul din voi față de adultul din voi, și este important să ne vindecăm trauma copilului interior pentru ca adultul din noi să devină matur la nivel emoțional. Dacă aveți pe cineva în minte, persoana asta este clar în altă sferă paralelă cu viața voastră, nici de cum în viața voastră de acum înainte. Avem cartea Fertilitatea. Cred că pentru unii dintre voi s-ar putea să fi fost într-o relație de triunghi amoros, iar persoana la care voi vă gândiți să aibă un copil cu cineva. S-ar putea ca persoana la care voi vă gândiți să dorească să ia copilul vostru cu ei, sau s-ar putea ca voi în acest moment în care vă hrăniți emoția, da, vă hrăniți copilul interior, inima voastră să crească, inima voastră să înflorească și să se vindece. Avem aici o cruce și avem aici cartea care spune finalitate. Avem berbecul și avem aici berbecul, același semn, și pe Venus. Cartea asta este Venus în berbec. Venus în berbec se îndrăgostește așa foarte impulsiv, vrea și impune multe lucruri deodată, trăiește cu pasiune, dar în egală măsură se și plictisește repede. Omul cu care voi ați fost aici în relație sau persoana aceasta de interes, să știți că și-a pierdut interesul foarte repede față de ce ați avut împreună, în timp ce voi ați crezut că este pe viață. De aia vine
durerea asta aici. Durerea asta o simțim când ne pierdem partenerul de viață după 50 de ani de stat împreună. Și ce mai avem aici? Un ceas de buzunar, fix ora 3 este, adică ora 15, magnetism. Magnetismul înseamnă divinul masculin, înseamnă ca, înseamnă forță, pasiune, un nou început, cu berbecul aici, plin de speranță, da? Speranță în sensul acela pur de abundență, mai ales toamna aceasta, un leu aici, puternic, și uite leul aici. Deci clar chestia asta cu copilul are o importanță foarte mare în viața voastră. Păunul, care înseamnă frumusețea de a crește ceva, dar frumusețea de a crește ceva organic, în fluxul organic al vieții, nu ceva forțat, ceva care a fost așa ca Venus în berbec, mă îndrăgostesc la fiecare 5 minute de altcineva și jur că e iubirea vieții mele. Nu, nu chiar așa. Deci, ca semne am spus, avem peștii, ce a mai apărut pe masă, berbecul, față de ce am enumerat înainte. Bun, dragilor, cam atât. Trec la următorul grup. Vă mulțumesc ca de obicei că ați fost alături de mine și să fiți bine. Pa, pa! Bun. Pentru grupul 2, cei care au ales cartea galbenă, semnul balanță, aproape lună plină, dar ultimul pătrar al lunii în balanță. Să vă faceți timp pentru a vă iubi pe voi înșivă. Semnul Capricornului, luna nouă în Capricorn, primul pătrar al lunii noi în Capricorn. Să scoateți la suprafață partea blândă din voi. Capricornul și balanța, interesant. Capricornul este guvernat de Saturn, care este lordul karmei, spun în ghilimele, și balanța este tot un simbol al cumva karmei, în sensul de karmă înseamnă cauză-efect și balanța la fel, ce pui aia primești. Să aveți grijă la bani și la resursele voastre financiare. Mesaje de iubire, cineva își exprimă dragostea, primiți un mesaj de iubire, se gândesc la voi și vă spun acest lucru. Cartea Judecata, cartea Puterea, Turnul și 9 de cupă. Voi, dragilor, sunteți un grup care în acest moment vă gândiți cumva poate la fix în momentul vorbirii. Aveți cu totul și cu totul alte priorități, cumva cred că sunteți prinși în ceva provocări financiare sau vă gândiți la serviciu, sunteți într-o sferă mai pragmatică cu Capricornul aici și din senin, din iarbă verde, primiți un mesaj de iubire care vă șochează. Și asta era exact tot ceea ce aveați voi nevoie ca să puneți mâna pe o șansă de împăcare cu persoana voastră de interes. Pentru alții dintre voi,
din pricina probabil a unor probleme financiare. Ultima discuție pe care ați avut-o cu persoana voastră de interes a fost una cumva devastatoare și acum nu știți cum să vă împăcați din nou. Cărțile de aici din etalare vorbesc despre iertare, vorbesc despre împlinirea dorințelor, vorbesc despre o surpriză, un șoc poate care a venit la nivel financiar și despre puterea de a depăși acest șoc. Cred că unii dintre voi veți găsi sprijin fie în niște prieteni, fie în persoana voastră iubită, să depășiți niște probleme financiare cu care vă confruntați acum și cărora nu prea le dați de cap și apelul acesta vine așa cumva din senin, vine neașteptat, vine ca o surpriză pentru voi și când vă gândeați mai puțin, atunci se întâmplă și se întâmplă ca și consecință a unor fapte bune pe care voi le-ați făcut în trecut și ca și un efect al unor momente în care voi ați dat ajutor persoanelor din jurul vostru. Avem aici pajul de cupă, ca și la celălalt grup, dar într-adevăr primiți ajutor de la cineva blând, primiți și mesaje de iubire, primiți și susținere în sfera aceasta emoțională. Ce avem aici? Interesant. Este cartea un fel de lumea, putem să-i spunem. Lumea vine cu o finalizare, lumea vine cu ceva discuții care se întâmplă de la distanță. Este ca și când cineva, să spunem, din străinătate vă poate ajuta cu această sumă de bani de care voi aveți nevoie și v-a sunat și v-a spus că vă poate ajuta fix într-un moment în care voi nu vă așteptați. Și cartea Moartea, care spune să aveți mai multă grijă la cum vă folosiți resursele financiare. S-ar putea să existe pierderi în bugetul vostru pentru că nu aveți neapărat cea mai bună relație din lume cu banii, dar nici nu este un capăt de țară. Este ceva legat de fie chirie pentru casă, fie ceva rate, fie ceva legat de imobiliare, mai văd aici. Și avem cartea 2 de spadă, dar ea, în esență, în acest set de tarot, vorbește despre pace. Vă găsiți pacea, pacea este și acest 9 de cupă, găsiți soluția la aceste provocări pe care le aveți, nu este nimic atât de grav pe cât pare, sau dacă este ceva grav cu care voi vă confruntați acum, eliberați-vă de stres și de emoție negativă pentru că rezolvați. Dacă vorbim de relație, atunci apelul acesta pe care îl primiți sau mesajele acestea pe care le primiți, le așteptați de ceva vreme, vin neașteptat și vin de la cineva care între timp s-a schimbat. Și s-a schimbat pentru că a avut și persoana respectivă parte de niște provocări care l-au zguduit așa puțin și iată, disperare. L-au pus puțin pe gânduri și cumva asta a ajutat să intre într-o altă frecvență. Nu disperați în legătură cu resursele voastre financiare, pentru că rezolvați. S-ar putea să fiți unii dintre voi puși pe drumuri, alții dintre voi s-ar putea ca să nu aveți bani să faceți o călătorie, să vedeți persoana iubită sau persoana iubită să nu poată veni sau voi doi să fiți la depărtare unul de celălalt din cauza banilor, pentru că poate este scump să vă vedeți. Nu disperați, toate lucrurile se rezolvă. Și mazărea, da? Comunicare, semnul peștilor aici, comunicați foarte mult în scris, comunicați mereu, stați cu orele poate la telefon sau a existat o lipsă de comunicare aici de 4-5
5 luni, să spunem, și dintr-o dată, primind acest apel, simțiți așa că vă fuge pământul de sub picioare și nu înțelegeți de unde atâta bucurie. Ei, uite că se mai întâmplă să fie și așa. Avem o frunză roșie. Acum, pe timpul toamnei, lucrurile se aranjează. Reușiți să vă vedeți, dacă chiar asta vă doriți. Inițiala L, F. Comunicarea voastră va avea loc într-o zi de luni, într-o zi de vineri. O inițială H, poate cineva e în Olanda sau poate nu puteți acum să vă țineți în brațe și acest lucru vă macină, vă supără. Inițiala B, bucurie, iată, și noroc, trifoiul cu 4 foi, o inimă și o fetiță aici. Poate fi că voi sunteți necăjiți, că nu puteți să vă vedeți copiii, poate sunteți plecați în străinătate și ei au rămas acasă la bunici și lucrul ăsta vă macină pentru unii dintre voi și ați plecat tocmai pentru a evita să rămâneți fără bani, aveți nevoie să-i creșteți. Pentru alții dintre voi, bucuria este de copil atunci când vă reîntâlniți. Ca semne avem așa: Leu, Scorpion, Săgetător, Capricorn, Balanță, Pești, Balanță din nou. Evident, nu numai acestea, dar acestea în mod evident. Da, și cam atât. Bun, dragilor, vă mulțumesc mult, să fiți bine, să rezolvați tot ce aveți de rezolvat. Până pe data viitoare, vă îmbrățișez. Pa, pa!